Salutare, aici Florin de la Oara Autonavi. Vă prezint proiectul realizat astăzi pe un superb Megane 2 2008. Este mașina, un Renault Megane 2 în care am integrat un sistem după cum urmează. Este primul proiect pe care îl fac de acest gen. Nu știam că iese atât de bine și atât de frumos. După cum se vede, am integrat un sistem de 9 inci foarte frumos în bordul mașinii, o integrare perfectă, da? De fiecare dată prezint proiectele pe care eu le fac, în cazul în care cine vrea să vină să monteze cu mine, cam așa arată, să le prezint rezultatul final, sau cine vrea să trimită în țară fără niciun fel de problemă, ăsta ar trebui să fie rezultatul final al mașinii. După cum bine știți, posesorii de Megane, în locul acestui ecran frumos, care este super stabil aici în bordul mașinii, în locul acestui ecran frumos, de regulă, este acel ecran în care dumneavoastră aveți ora, data și display-ul radioului pe care îl are mașina. De data aceasta am integrat un sistem de 9 inci, foarte frumos, o integrare perfectă în bordul mașinii, după cum se vede. Am făcut un sistem foarte, foarte stabil. Aici, ce să vă prezint despre el? Pot să vă spun că avem un split screen între un Waze și radioul mașinii. Un radio care, după cum vă spun, pentru toate sistemele Oara Autonavi, radioul, fără niciun fel de problemă, este exact aproape ca și originalul pe partea de recepție radio, pentru că asta am căutat întotdeauna, ca eu să găsesc un sistem de pe partea de radio să satisfacă pe toată lumea. După cum bine știți, un RDS, avem aici toate funcțiile de DSP, un sistem de sonorizare foarte puternic în care avem delay, balans, equalizer-ul, loudness-ul, filtre și absolut toate opțiunile de sonorizare, YouTube, Android Auto, Magazin Play, fiind un sistem de operare Android 11, avem Magazin Play cu Netflix, setări, YouTube, Waze, absolut toate funcțiile pe care noi ni le dorim. Inclusiv un iGo foarte inteligent, un iGo 2022, harta României, harta Europei, în care se integrează absolut toate străzile, absolut toate locațiile pe care pe noi ne interesează, benzinării, exact cum spune și el acum 2022, cum avem aici Rompetrol, reprezentanță Volkswagen, reprezentanță Volvo, reprezentanță Mini, absolut toate funcțiile. El este acum pe mod noapte pentru că este ora 19, a intrat pe modul nocturn, este normal să intre pe modul nocturn. Cum avem aici, ne-a luat locația direct, atelierul Oara Autonavi, Calea Griviței 174A, după cum bine știți cu toții, locația noastră este prezentată absolut peste tot. Totul este în limba română, totul vorbește în limba română, harta României, harta Europei actualizate la zi. Ăsta e un bonus oferit din partea echipei Oara Autonavi pentru toți participanții sau clienții noștri, ca să zic așa. Partea de Waze, după cum bine ați văzut-o, acum o vedeți și în format full screen. George Barițiu ne spune să intrăm pe următoarea stradă, domnul și-a băgat deja locația pentru a merge acasă, mai are 36 de minute, din păcate pot să spun că, din păcate sau fericire, Bucureștiul este foarte aglomerat la ora asta, cam ăsta este timpul pe care îl face acasă. Ce am mai montat? O cameră 180 de grade AHD care se vede fulminant, după cum se vede, 180 de grade, se vede din colț în colț, din bară în bară, 180 de grade sus în jos, foarte bună calitatea pentru acest tip de cameră. Ce făcuse mai devreme era un split screen între radio și Waze. Putem, spre exemplu, să facem un split screen între Waze și YouTube. Spre exemplu, avem un sistem de 2x32 quad-core, un sistem decent, un sistem care se mișcă foarte bine, din punctul meu de vedere, un sistem care se pretează și în clipa de față în 2022 cu absolut tot ce înseamnă partea de sonorizare, de aplicații și ce ne mai trebuie. Bun, și acum o să facem un split screen, la modul că vreau să pun YouTube-ul în partea stângă și Waze-ul în partea dreaptă. Să vedem acum ce se întâmplă. Îl punem pe ăsta pe full screen și ia uitați cum avem două aplicații în același timp
pe ecranul navigației. Asta înseamnă un sistem de ultimă generație, un sistem de top, un sistem care într-adevăr se pretează tuturor preferințelor noastre. Inclusiv comenzile de pe volan, după cum bine știți, posesorii de Renault Megane 2, avem aici comenzile de pe volan, acest satelit foarte frumos, volum plus, volum minus și absolut toate funcțiile fără nicio fel de problemă. Pe lângă asta am instalat un microfon care vine foarte frumos și discret aici în montantul A al mașinii, de unde convorbirile de pe partea de Bluetooth cu preluarea agendă telefonică, absolut totul s-a preluat fără absolut nicio problemă, muzică, log, apeluri date primite, inclusiv partea de muzică streaming cu telefonul, în cazul în care dorim să punem un videoclip, fără absolut nicio problemă, punem videoclipul și imediat totul este perfect funcțional și avem muzică în sistemul mașinii. Cam așa arată proiectul de astăzi. Până acum vă prezentam aparatele alea care veneau în locul sertărașului și în locul radioului de fabrică. Acum vă prezint un sistem cu integrarea aceasta. În regulă, acesta am fost eu, Florin de la Oara Autonavi, 0751959226 este numărul de telefon la care mă puteți găsi. În cazul în care ți-a plăcut proiectul meu, dă-mi un like, sună-mă pentru un proiect asemănător, îl facem împreună fără absolut nicio problemă. Eu montez, instalez și comercializez navigații pentru absolut toate tipurile de mașină. În cazul în care vrei să facem un proiect pentru mașina ta, ai un Chevrolet, ai un Volkswagen, ai un Mercedes, absolut orice mașină, fără absolut nicio problemă, mă suni, rezolvăm și găsim o soluție și pentru tine. Ciao, ciao!